Doamnelor și domnilor, vă rugăm să ne acordați atenție. Vom prezenta mijloacele de salvare aflate la bordul acestui avion pentru cazuri de urgență. De-a lungul culoarului se află o bandă luminoasă ce vă va direcționa către cea mai apropiată ieșire. Ieșirile de salvare sunt poziționate astfel: două în față, două în dreptul aripilor și două în spate. Toate ieșirile sunt clar marcate cu inscripția Exit. Vă rugăm, localizați ieșirea cea mai apropiată de locul dumneavoastră. A lifeline along the aisle will direct you to the nearest exit in case of an emergency. The exits are located as follows: two forward, two over the wings, and two at the rear. All exits are clearly marked with exit signs. Please locate the nearest exit to your seat. Centurile de siguranță se cuplează, se fixează și se decuplează după cum vă este demonstrat. Your seatbelt should be fastened, tightened, and unfastened as shown by the flight attendant. În situația puțin probabilă a unei depresurizări, măștile de oxigen cad automat. În acest caz, trageți cea mai apropiată mască, fixați-o pe gură și pe nas cu ajutorul benzii elastice și respirați normal. Pasagerii care însoțesc copiii își vor fixa întâi propria mască. In the unlikely event of a loss of pressure in the cabin, the oxygen masks are automatically released. In that case, pull the nearest mask, fix it onto your mouth and nose by means of the elastic strap and breathe normally. Passengers traveling with children should fit their own mask first. Instrucțiunile de salvare aflate în buzunarele fotolilor din fața dumneavoastră conțin informații importante privitoare la situații de urgență. Vă rugăm să le citiți cu atenție înainte de decolare. The safety instruction cards located in your seat pocket contain important information for emergency situations. Please read them carefully before takeoff. În situația puțin probabilă a unei aterizări forțate, vi se va spune să luați poziția de siguranță brace indicată în instrucțiunile de salvare. Vă mulțumim pentru atenție și vă dorim un zbor plăcut. In the unlikely event of an emergency landing, you will be told to take brace position presented in the safety instruction card. Thank you for your attention and enjoy the flight.
Biblioteca